De ce a fost Arsene Boca considerat unul dintre cei mai mari duhovnici ai vremurilor sale? Arsene Boca, supranumit Sfântul Ardealului, a fost considerat unul dintre cei mai mari duhovnici ai vremurilor sale datorită vieții sale exemplare, înțelepciunii profunde și harului de a îndruma sufletele către lumină. Personalitatea sa a reușit să unească dimensiunea spirituală cu cea umană, devenind un reper atât pentru credincioși, cât și pentru cei aflați în căutarea sensului vieții. În primul rând, sfințenia vieții sale a fost vizibilă prin ascetismul profund și dedicarea totală față de Dumnezeu. Arsene Boca a trăit în modestie și rugăciune continuă, punând întotdeauna pe primul loc mântuirea sufletelor celor care îl căutau. Era cunoscut pentru darul rugăciunii, prin care mulți credincioși mărturiseau că primeau vindecare fizică și sufletească. Un alt aspect care l-a consacrat ca mare duhovnic a fost capacitatea sa de a pătrunde în inimile oamenilor. Avea un har aparte de a înțelege durerile și frământările celor care îi cereau sfatul, oferindu-le nu doar soluții, ci și puterea de a merge mai departe. Glasul său blând, dar ferm, împreună cu vorbele pline de adevăr, reușeau să schimbe vieți. Mulți spun că Arsene Boca vedea dincolo de aparențe, dezvăluind tainele sufletului cu o claritate care venea dintr-o legătură profundă cu divinul. Arsene Boca a fost de asemenea un simbol al curajului în fața suferinței. Într-o perioadă marcată de opresiune, a fost persecutat pentru credința sa, însă nu a renunțat la misiunea sa spirituală. A rămas neclintit în fața greutăților, oferindu-le celor din jur un exemplu de tărie sufletească și iubire necondiționată. Dar poate cel mai important motiv pentru care a fost considerat un mare duhovnic este mesajul său atemporal. Căile către Dumnezeu sunt căile iubirii, iertării și smereniei. Arsene Boca nu a fost doar un îndrumător, ci o punte între cer și pământ, un om care a arătat prin viața sa ce înseamnă credința trăită cu adevărat. Astăzi, amintirea sa rămâne vie, iar mulți continuă să-i simtă prezența în rugăciune, văzând în el un sprijin spiritual și un model de urmat. În el, oamenii au găsit nu doar un duhovnic, ci o lumină care călăuzește sufletele spre adevăr și iubire. Tastează acum amin în comentarii dacă crezi în Arsene Boca și în bunul Dumnezeu